Bună seara! Mă bucur că ne vedem la a 8-lea videoclip. În seara asta am invitat aici pe Antonio Bulzan, Bună seara! în care vom vorbi despre mai multe subiecte legate de Dumnezeu, de Mântuitorul, Sfinți, pocăință, deci tot ce ține de teologie. Bun, mersi Gabi de invitație, chiar am dorit să stăm de vorbă peste mai multe subiecte și mă bucur că m-ai invitat aici. Și eu mă bucur că ești alături de mine și ne bucurăm cu toții să discutăm. Așa. Te-aș întreba în primul rând ce crezi tu despre pocăință, pentru că mulți au spus că, adică sunt mulți care zic că nu e ok și sunt alții care susțin că pocăința oarecum te aduce mai aproape de Dumnezeu. Tu ce părere ai? Da, sunt într-adevăr care nu sunt de acord cu pocăința, pentru că din păcate nu o înțeleg și cum spui tu, pocăința chiar asta face, te aduce mai aproape de Dumnezeu, dar nu numai atâta, că prin pocăință ajungi să eviți anumite păcate. Uite, că unii merg pe principiul ăsta, că, de exemplu, știi că sunt fumători sau au alte obiceiuri care se numesc vicii și chiar dacă fumează, ei se roagă, adică sunt credincioși, doar că ei susțin că fumatul oarecum n-ar fi un păcat pentru că nu e scris în Biblie. Tu ce părere ai despre acest subiect? Da, din păcate nu este specificat în Biblie fumatul. Tot ce știm că este specificat în Biblie e drogurile. Produsele stupefiante sau? Alcoolul, da. Dar drogurile cumva nu mai dori să scrie în Biblie țigări, că cred că se subînțelege. Se subînțelege. Am înțeles. Să revenim un pic la pocăință. Eu sunt pe principiu că până nu ajungi să te pocăiești de păcate, nu are rost să ajungi pocăit. Bună oară, ești fumător, cum ai spus tu adineauri, se poate să ajungi înapoi în legătură cu Dumnezeu, sau nu neapărat că ești fumător. Hai să dăm un exemplu un pic mai dificil, cum e avortul. Da, mai poți să ajungi la Dumnezeu doar în cazul în care te duci la duhovnicul tău, îi spui toate păcatele pe care le-ai săvârșit, care ți le aduce aminte, că acum nu cred că le ții tu minte pe toate, iar fie duhovnicul tău îți va da un canon. Canonul înseamnă cumva o mică pedeapsă ca să-ți spășești păcatele. Da. O mică pedeapsă care poate să fie, de exemplu, nu știu, rugăciune mai multă, diferite mici pedepse, iar după aia poți să ajungi iarăși la el după ce 2 săptămâni ai respectat ceea ce preotul ți-a spus, indiferent de canonul pe care acesta ți-l va da. Poți să ajungi înapoi la el și nu cred că mai are rost să vă spun, în ale 2 săptămâni se ține și post. Gabi, o întrebare foarte importantă. Chiar mi-a spus un coleg că de ce să mergem la preot să ne spovedim, pentru că tu te rogi, de exemplu, la Dumnezeu și El deja îți știe păcatele, și atunci de ce să te duci la preot să te spovedești? Și mi s-a părut o întrebare foarte bună. Da, tu te rogi la Dumnezeu, dar e o diferență foarte majoră care unii nu înțeleg. Bună oară, te rogi la Dumnezeu pentru sănătate, îți pui la Dumnezeu toate păcatele, dar nu ți le dezleagă. Deci trebuie să mergi cu ajutorul preotului. Deci preotul este hirotonit de Dumnezeu ca să aibă acces la câteva resurse date de Dumnezeu, pentru că altfel ar fi... Oarecum o comunicare mai bună cu Dumnezeu, asta vrei să spui? Da, preoții, da, nu toți. Deci eu cunosc preoți care, din păcate, au fost eliminați din funcție,
Dar majoritatea preoților, deși, cum am spus în videoclipurile anterioare, mulți filozofi îi condamnă și spune că de ce preoții au ajuns să aibă putere și să ne poată pe noi dezlega păcatele. Asta este un har de la Dumnezeu. Deci și vreau să mai știți un singur lucru. Având în vedere că faceți facultatea de teologie, să nu vă gândiți foarte convinși că veți ajunge preoți. Deci ca să ajungi preot, în primul rând trebuie să ai o legătură foarte, foarte bună cu Dumnezeu. Deci foarte bună mă refer a evita de a fi lăudător, furăcios, deci tot cele 10 porunci pe înțelesul vostru. Doar în condițiile astea poți să ajungi preot, dar și atunci cumva trebuie să legi, deci trebuie făcute anumite rugăciuni ca să ajungi preot, nu poți așa oricum. Și nu știu acum dacă e din păcate sau din fericire, nefiind preot, sunt câteva rugăciuni care tu fiind adolescent sau adult, nu ai voie să le rostești. Mă gândesc că nici nu trebuie să ai anumite vicii ca să devii preot, adică nu ar trebui să fumezi sau să bei alcool sau alte... Asta e clar că nu o faci. Da, pentru că am văzut preoți care și înjură, adică și nu înțeleg cum au ajuns în funcția asta. Da, au ajuns în funcția asta doar pentru că evitau să facă la facultate. Evitau să arate în public, probabil. Da, evitau să arate în public, dar, cum ți-am spus și mai înaintea, sunt într-adevăr câțiva preoți care au fost eliminați din a fi hirotonit ca preot. Probabil că filozofii au atitudinea asta față de preoți și față de biserică, pentru că știi că mai de mult ei erau la putere. Da, într-adevăr. În perioadele vechi. Da, într-adevăr ei erau la putere, dar ei nu au fost la putere doar ca să arate lumii că de fapt cine sunt ei, ci mai mult doar pentru faptul că multe agresiuni asupra țării noastre au fost evitate doar prin ajutorul bisericilor. Dacă cei care nu știu, avem sfinți. Ocrotitorul României este chiar Sfântul Andrei, care a fost în viața de pe pământ, el a fost apostol. Sfântul Andrei? Da. Asta nu se întrebă, să ajungem și la sfinți un pic, dacă moaștele lui se păstrează în vreo mănăstire. Da. Și în care ar fi asta? Nu la toți sfinții se păstrează în mănăstire. Cumva, știi cum e? Știu că la Sfânta Parascheva am văzut undeva în Iași, știu că am fost mai de mult. Am văzut moaștele ei, adică cred că era un braț sau ceva de genul ăsta. Și era expus acolo. Da. Dacă te duci și te rogi la Sfintele Moaște, e un pic cumva, cum să-ți spun eu, un pic mai mult, pentru că prin sfinți, cum spune și Sfântul Efrem cel Nou și Nectarie și Ambrozie și toți sfinții și Parascheva chiar, au legătură foarte, foarte apropiată cu Dumnezeu și ei sunt singurii care te pot vindeca. Bună oară, cancer, deci orice boală de asta care consideră că le aparțin lor, dar dacă ei îți vindecă boala, doar dacă Dumnezeu decide că crucea nu ți-o poți duce. Scuză-mă că te întrerup. Da. Legat de vindecare, am auzit că, nu știu dacă e adevărat, dar nici nu aș vrea să pară Toma necredinciosul, aș vrea să te întreb ce părere ai despre Arsenie Boca. Se zice că la mormântul lui se întâmplă foarte multe minuni dacă te rogi la el. Da, părintele Arsenie Boca a fost pe pământ un preot care, dacă veneai din Germania sau de oriunde veneai... Din alte țări. Poftim? Din alte țări. Din alte țări sau chiar din țara noastră, nu trebuia să-i spui ce problemă ai. Deci el știa din start că tu ai cancer.
Da. Deci nu trebuia să-i spui, părinte, te rog, ajută-mă că eu am cancer. Am citit săptămâna trecută un articol, mulțumesc, precum spune că o doamnă a vrut să se ducă la el când a fost pe pământ și acesta nu l-a primit doar pentru că a pus piața înaintea lui Dumnezeu. Deci s-a dus la piață, a avut în gând să se ducă la preot și de fapt pe drum s-a hotărât, hai să mă duc la piață să-mi iau ceva pantofi, da. și pe Dumnezeu l-a lăsat pe ultimul. Când nu a ajuns acolo, preotul i-a spus, te rog să te duci, că nu-l pui pe Dumnezeu după... Pe ultimul loc. Pe ultimul loc. Da. Și acum la la muntele Athos, și acum să mai fac minuni, dar să știm bine că la muntele Sfântul Athos nu au voie decât bărbați. Deci femeile nu au voie să urce acolo. Da, asta e o sursă, adică eu cel puțin nu am citit de ce femeile n-ar avea cumva permisiunea să urce pe acel munte. Pentru că și femeile au anumit sfinți în care bărbații nu... Deci n-ai cum să te rogi la ei. Nu, efectiv degeaba, înțelegi? Deci nu ai cum să ajungi să... Nu știu cum e rânduit, sincer nici eu, dar ce știu e atât. Am înțeles. Știu că tu ești aproape de zona Moldovei. Ce părere ai despre Sfânta Parascheva, dacă și-a făcut bine, cum să zic, cumva puterea acolo ca să protejeze zona asta de Iași? Da, Moldova este probabil că cea mai protejată regiune, pentru că moaștele Sfântei Parascheva nu le avem numai la Iași, le avem bună oară și la Suceava. Suceava făcând parte din regiunea Botoșani. Eu am zis de Iași pentru că acolo le-am văzut când am fost în zona aia. Da, dar de exemplu și în Cluj avem sfinți care și aici susțin, înțelegi, Clujul. E aparat de sfinți Ardealul, știi? Da. Na. Deci tu susții că s-ar păstra moaște și la Cluj, anumitor sfinți. Anumitor sfinți, da, avem și la Cluj, precum și la, cum ai spus tu adineauri, la Iași, într-adevăr este ocrotită foarte... Uite, spre exemplu, când mi-ai spus tu la Suceava, nici nu știu că se păstrează moaștele Sfintei Parascheva, mi-ai spus. Da, știm prea bine că la Suceava avem și moaștele Sfântului Nectare, care nu-i din România. Da, exact. Da. Și a Sfântului Parascheva și a lui Efrem cel Nou și mai avem, cred că undeva pe la înainte de Târgu Frumos, undeva pe acolo, într-o localitate, este a lui Sfântul Ambrozie, care și el face parte din Moldova. Deci și el a fost din România. Da, și el a fost din România, nu a fost din Moldova, numai că acolo și-a dorit să intre, să facă parte din Moldova. Din păcate avem foarte puțini, nu știu, cred că dacă 10 sfinți în Republica. Republica nu e prea accesibilizată pe așa ceva, dar oricum și acolo. Nu știu sigur dacă 10, deși Republica e mare. Știi tu vreunul dintre sfinți să dai un exemplu din Republica Moldova? Cred că dacă nu mă încurc eu, cred că e cum îl cheamă, ce sfânt este acolo? Chiar din Republica Moldova, zic, nu din zona României. Republica Moldova. Cred că sunt ceva moaște de-a lui Părintele Arsenie Boca, dar nu... Da, s-ar fi putut să se ducă și acolo, adică nu se poate să doar în România, chiar dacă
Păi asta că Sfintele Moaștele lui Arsenie Boca sunt la Sâmbătă de Sus, aici lângă Cluj. Și cred că și în Republica Moldova, dar cât la sută nu știu. Am înțeles. Da. Deci, nu știu în Cluj oare, dacă știi catedrala asta mare, nu știu dacă se păstrează vreo unele moaște pe aici. Adică n-am auzit să se păstreze, dar nu știu, poate tu ești mai la curent. Din păcate la catedrală nici eu n-am auzit. Nu în toate catedralele se păstrează. Bună oară, de exemplu la Biserica Doamnei Bianca, care la porțile de sus, acolo sunt este papucul lui Ioan Gură de Aur. A, da? Da. Deci fie sunt moaște, fie sunt tot felul de Veșminte sau... veșminte sau... Da. Da. E foarte interesant așa să știi că s-au păstrat, uite, știi că, de exemplu, un corp se descompune după ce mori și să știi că ele se păstrează într-o stare foarte bună. Se descompun, numai că am mai citit un articol al lui Maica Domnului nu mai e mormânt. Deci Maica Domnului când a urcat în cer a urcat cu trup. Deci ei nu mai e mormânt. Sunt anumiți sfinți care au fost îngropați și când a cerut cercetarea să dezgroape, să vadă, nu i-a mai găsit pur și simplu acolo. Am înțeles. Și nu a fost și teoria asta să caute, adică s-a putut să se fi furat sau... Nu știu, nu cred pentru că de obicei numai biserica e... Deci ea se ocupă cu... Ea se ocupă cu sfințe și deci numai ea e singura care poate să redesfacă mormântul. Am înțeles. E foarte interesant și subiectul ăsta, vezi? Pentru că sunt mulți care ar fi speculat că s-ar fi furat trupurile sfinților din sicriu. Poate la câtorva, da, dar și acolo nu știu cât timp a stat furate, pentru că gândește-te că sfinții atât de mare au puterea încât poate să te lese. Tu ești acum cu el și îți face în engleză goodbye. Sau poate, dacă susții că au puterea atât de mare, poate că poate să își facă corpul să dispară. Da, uite, de exemplu, îl avem pe Sfântul Andrei, care ți-am spus că a fost apostol. El când a ajuns sfânt, la el au fost că toți care nu credeau nu agreau credința, au încercat să-l închidă în tot felul de larvere, cu foc, cu lanțuri, și vreau să-ți spun că au fost și la un moment dat încercau să-l taie și tot nu puteau. Uite, asta n-am știut cu tăierea. Din lanțurile alea au plecat. De asta cu tăierea chiar n-am știut. Da, sunt. Deci sunt care au stat în foc, ce știu eu, 10-15 ani și n-au ars 0 ars. Înțelegi? Și au trăit și fără mâncare. Cei care au fost în viață. Cei care au fost în viață din cred că din fericire sau din păcate, nu știu cum să spun. Sfinții nu prea trăiesc cu mâncare. Sfinții se satură cu rugăciune. Deci la ei rugăciunile cumva sunt foarte, foarte multe. Deci gândește-te că sunt ei pe noapte dorm numai ce știu jumătate de oră. Asta în fiecare zi se întâmplă. Am înțeles și bine mă gândesc că de asta și au o legătură atât de puternică cu Dumnezeu, nu ca și preoții, adică. Da. Mai avem și în zilele noastre care s-au mai retras în peșteri și probabil că mai avem și sfinți. Eu nu știu pe vreunul să trăiască, dar sunt în mod sigur. Păi da, n-are cum să nu au cum să nu existe sfinți care trăiesc pe pământ. Da. Mai ai întrebări legate de
nu știu. Nu, adică am discutat subiectele mai importante, asta cu pocăința mă interesa în mod mai special. Da, pe ăsta pe care l-am abordat chiar la primul subiect. Da. Pocăința, ți-am spus, prima dată te pocăiești de păcatul care le-ai făcut și se poate într-adevăr să te pocăiești de tot, dar atunci sunt alte cerințe, alte reguli. Alte cerințe, alte reguli, deci nu. Dar și așa se poate. Deci și spunându-ți păcatul, dar să ținem cont că nu mai ai voie să-l faci. Deci o învățătură ar fi să te rogi cam, uite, de exemplu, oamenii care merg la servici sunt oarecum nu prea au cum să se roage pentru că au de făcut merg la servici, dar important ar fi dimineața și seara. Da, dar pe parcursul zilei este o rugăciune foarte puternică, cum am spus-o și în videoclipurile anterioare. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul. Da, asta mă zic că este o rugăciune foarte, foarte puternică. Da. Deci dacă ajungi să-ți intri subconștient și să o spui fără să gândești, atunci ai să vezi că treci prin multe necazuri. Și uite, legat de această rugăciune, o poveste cam irelevantă, când știi că am fost plecat weekendul ăsta, da. Și în gara a fost un om cu care discutam, tot așa despre credință, și a susținut și el această idee că rugăciunea asta ar fi foarte, foarte puternică. Da, e una, n-aș putea să spun că e una, cred că a 10 sau a 12 din cele mai importante. Primele rugăciuni care sunt cele mai importante sunt legate de Dumnezeu și Oare ar face parte și crezul? Mai ales. Deci crezul și rugăciunea Tatăl nostru, asta este pe primul loc în religie. Am înțeles. După aia avem cele 15 rugăciuni vindecătoare pentru familie, pentru cancer, pentru mai multe boli și nu numai pentru boli, ci și pentru mântuire. Înțelegi? Și după aia vin celelalte, nu știu, avem bună oară câteva acatiste importante, de fapt acatistele sunt toate, dar sunt câteva care sunt oarecum în prim plan. Da. Sau troparul, sau mai este a Mântuitorului învierea, sau punerea în mormânt, când se cântă la Vinerea Mare, știți prea bine, troparul Domnului, care e în mormânt viața cum s-a fost. Prohodul, cum se zice în Moldova. Da, cred că așa se numește și în alte zone, nu doar în Moldova. Adică am mai auzit de prohod. Da, și eu cred. Dacă nu mai ai alte subiecte... Nu, eu îți mulțumesc pentru invitație. O să te las să îți faci încheierea pe care ți-a obișnuit să o faci la fiecare videoclip. Și da, cam asta e. Îți mulțumesc pentru invitație. Sper să ne mai auzim și la alte videoclipuri, poate un alt podcast. Da, vă doresc o seară plăcută și Doamne ajută! Doamne ajută și ție! Îți mulțumesc din suflet că ai avut curajul să pui multe întrebări, chiar dacă la unele n-am știut, dar sper că am încercat cât de cât să fiu pe subiect și să încerc să-ți deschid un pic anumite căi asupra teologiei și a Dumnezeu. Să spunem rugăciunea Tatăl nostru și după aia Sfinte Dumnezeule și Împărate Ceresc și după aia ne auzim la următorul videoclip. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșitelor noștri. Și nu duce pe noi în ispită, cine ne izbăvește de cel viclean, că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh și acum și punerea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi.
Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, miluiește-ne pe noi păcătoși și curățește-ne de păcate cele făcute cu fapta, cu cuvântul, cu lucru, cu știință și cu neștiință și apără-ne. Te rugăm de războiul care există între ruși și ucrainieni și să închei cu ajutorul Tău și cu găduirea Ta acest război. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pentru tindenea ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorul de viață, vină și te slășuiește într noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Amin.